Și joi fiind avem ceea ce se numește Guerrilla Showcase. Adică să vă arătăm niște produse culturale de la noi din țară, cu toate că informația asta e incompletă, având în vedere că a venit un cetățean de la ei din țară care a făcut o trupă la noi în țară după ce s-a căsătorit cu o reprezentantă a sexului complementar mie de la noi din țară, ca să fie povestea așa semi-nuanțată. Mai exact, un reprezentant de fapt nu, e născut în Karachi, a zis că n-a stat foarte mult acolo, în județul Sind, în Pakistan, dar a venit aici în România, o să-l punem din nou să spună povestea asta. Prima dată vi-am arătat fix acum 3 ani în piață, în Timișoara, acolo eram cu studioul cu ocazia Capitalei Culturale. Când vine vorba de stilistică, reprezentantul Pakistanului a făcut trupa asta care s-a apucat să câștige premii. A câștigat la Posada Rock în 2022, a câștigat după aia Wacken Metal Battle-ul din 2024 și cei de talat doar locul 4 la festivalul Wacken Open Air ăla din Germania. Oricum ar fi, că apropo de stilistică, e o combinată aici de la progressive metal la post-metal și dacă acum 3 ani de zile era fără voce, acum o să fie nu cu voce, ci cu voci la care o să vă expuneți și cu ocazia asta, dacă vă place ce auziți, mâine mergeți în The Pub ca să băgați în voi noul material, care se cheamă Origins. Trupa, aici în studio, este Doomsday Astronaut. Guerrilla Showcase! Luați că vedeți pe YouTube, pe Facebook și pe Twitch. E la voi.
Doomsday Astronaut! Asta e quartetul venit de la Sibiu, atenție că asta nu v-am zis. Unde s-a oprit Waqas Ahmed din Pakistan când a venit în România? Guerrilla Showcase! Așa, tuturor încă o dată bine ați revenit, iar ție, Waqas. Tell us your story as a musician again. Yeah, sure. When did you start playing and what instrument, first of all? I started with the guitar. There was no other way, really. I started when I was about, I guess 15. That was like... All right. Where? Back home in Pakistan, yeah. Around 2001, I started. Oh. It's been a while, yeah. I'm old. So, yeah, I started around 15. I started casually. I didn't have any real aspirations, so to say, but I got hooked on pretty quick. Okay. Yeah. And I discovered Black Sabbath to start with, and I was like, okay, I just want to play like Tony Iommi. That was the first thing, you know. All right. That didn't last long. 3 months later, I wanted something else. So I was like, okay, now I want to play like James and Kirk from Metallica. Then from there, I was like, okay, now I want to play like Dimebag from Pantera. So I just kept on finding people and just tried to emulate people till I actually discovered this wonderful world of progressive music. And that really stuck with me. So what I do is that I'm basically give a me metal some guy. name in progressive music. I'm sorry? Some idols. Yeah, lots of them. I mean, for different reasons, for like lead guitar playing and soloing and whatnot. I mean, I like John Petrucci, obviously, from Dream Theater. I like Michael Romeo. But then there are other guys, like, you know, there's like Steve Howe from Yes, or there's Alex Lifeson from Rush, or there's Robert Fripp from King Crimson, all amazing players. So those Only gods. Yeah, all the great people, you know. I mean, I kind of understood what they're doing a little later on in life, because in the beginning I was just looking for sweeps and arpeggios and shreddy stuff, and they didn't do that, so I was like, this is obviously not good. But when I grew up, I kind of, you know. All right. Yeah. And the story of coming to Romania? Oh, the story for Romania is pretty simple, actually. I just got married to a Romanian woman. Plain and simple. Yeah. All right. And the story of the band, Doomsday Astronaut? Well, I was already playing in another band called Alpha Q. Alpha Q. All from right. Sibiu. I think they were here on your showcase. Oh, yeah. Yeah. At Nesemnați, true. Yeah, so I was playing with them, but at the same time, I was also doing some instrumental stuff. And I just wanted to get that instrumental stuff on stage, and I just wanted to play it live. And I was lucky enough that I found Andy. Andy heard the first demos and whatnot when they weren't even released properly, and he was like, I want to play bass on this whenever you do this, if you ever do this. And I was like, sure, cool. So that's okay. Then I was lucky enough to find our original drummer, Victor. He's in the UK now. He's studying university and whatnot. So we got started there, and then Marius and I used to play together in Alpha Q, actually. So I stole this one from there. Yeah. And the name, Doomsday Astronaut? Yeah, the that story has of the a name. Basically, Doomsday Astronaut is the name of my first album, which was released under my name as a solo artist, so to say, you know. And I wanted that whatever band name I choose, it should be the kind of band name that redirects people to the music that I made already as an independent solo artist. So Doomsday Astronaut was the best choice I could find, and also I like the name because that was the album good name, yeah, actually. Yeah, thank you. But back to Pakistan. Can you name a few known stereotypes about Pakistanis? Pakistanis people, true or false? Okay, like what? I don't know. You tell me. There aren't many stereotypes about us, actually. We're not popular enough in the world. Come on. So we don't... I mean, you could pretty much add most Indian stereotypes to us, because like maybe like 75, 80 years ago, we used to be one country. Yeah. Then one day we decided that we won't be. And since then, we've been fighting about it, so... I think the stereotypes match. We're basically the same people. And when we talk about India, India is very big and very diverse. You know, there are different civilizations living within one country, actually. So something like Ardelan versus Moldovan? Not even more so different. Like, I mean, you guys at least speak the same language. Yeah, true. You know, I mean, like, think of it this way. If I go to the north of my country and we solely rely on our national languages, we can't talk to each other. Wow. So I can't speak to the guy because he'll be speaking in Pashto and I'll be speaking in Urdu or Punjabi, whatever, it doesn't matter. So we need some sort of a common ground, you know. And the funny thing is, our so-called national language is not even the language that most people are supposed to be speaking, but we speak it anyway. So yeah, this is not important. Actually, it is. Yeah, it makes for good TV, doesn't it? Yeah. Anyway, back to music. Yeah.
Și pentru ăștia care ați deschis mai târziu televizoarele, mulțumim și pentru lecția asta de a fost sociopolitico-geografică o situație din partea de lume. Alături de noi sunt cei de la Doomsday Astronaut. Îi puteți și vedea pe pagina de Facebook a Radio.Guerrilla, pe YouTube-ul postului ăstuia de radio și pe contul de Twitch Avanpost_RG. Guerrilla Showcase. E show.
Doomsday Astronaut! Sau mă rog, ăsta e un fel de pod de flori între Pakistan și România, care se întâlnește în Sibiu. Fix aici. O să citesc niște mesaje venite pe WhatsApp-ul radioului. Astea nu sunt publice, de asta o să le citesc. Oaca se înțelege și limba română foarte bine. Ce să zici, n-ai ce să-i zici. Salam și respect. Asta e un telespectator, asta e un reper local. Nu știu dacă l-ai înțeles, Oacas. Salam și respect. Merci. Mersi mult. Bine, altcineva spune, are ceva, trupa din She Sells Sanctuary. Do you know this band? Sanctuar. Sanctuary. Sanctuary. I think used to be Nevermore's old name before Nevermore became Nevermore. Yeah. Jeff Loomis's band, I think. Yeah. Yes, I know them, yes, absolutely. Și acum altcineva. Domnul Waqas Ahmed vorbește românește destul de bine, dar cu siguranță și ascultătorii înțeleg engleza. Oricum, vă mulțumesc că i-ați invitat o trupă grozavă. Mulțumesc și eu. Așa. Da. Și altcineva aduce a Joe Satriani, îmi place cum sună, și Dream Theater, parcă. Ok. Așa, alt telespectator abia aștept să vină în Constanța pe 18. Unde o să fiți pe 18 în concert? Da, cântăm în Rock Hall. Ok. În Constanța, da. Ok, da. Why am I speaking in Romanian? But okay, I will. It's okay. Da. All right. And now back to English. Suppose you were just starting with music, but knowing what you currently know about the music industry, what mistakes you'd never repeat? Oh, that's a very interesting and unique question. Probably not do any of it. But no, on a serious note, nothing really. I never really was very business oriented in this thing, you know. I mean, I just wanted to play music I like, and I just want to be happy. Musical mistakes, not business wise. Oh, musical. Well, I just made plenty in the last song. So, other than that, no. I mean, mistakes are a part of learning. I mean, it's impossible to actually get to a point without making the mistakes. You know, I mean, you need to make mistakes to get to a certain point. And also, when it comes to playing, you know, I don't really care about making mistakes, even though I'm supposed to play very accurately, and apparently I do, but I really don't care about making mistakes because you need passion in your music, you know. And when you're going to go to play with passion, you will slip up a note here and there. And I think that's the beauty of playing live, because if somebody wants a flawless like performance or something like that, they have the recording on Spotify or YouTube, you know. So if they come to see you live, they don't just want to hear you play perfectly. They want to feel you as an artist, you know. And if you don't have any passion in you, in what you're playing, then stay home, really. I mean, you know. Wow. Da, aceeași întrebare nu pentru toți. Și apropo, Marius, dă chitara la o parte să vadă lumea tricoul, că tu ai merchandising oficial. Atenție, așa arată merchandising pentru materialul actual, pentru Origins, da? Și acum fiecare dintre voi să răspundă la întrebarea asta. Începem cu tine, Marius, apropo, ia-ți microfonul. Deci știind tot ce știi despre muzică și industrie, ce greșeli n-ai mai face? Asta e un fel de ghid, dacă vrei, și pentru ăștia care acum se apucă de muzică. Aș repeta mai mult, mi-aș dedica mai mult timp pentru studiu și aș încerca să învăț mult mai corect ce am învățat până acum. Ok. Că e foarte greu să-ți depășești, să-ți reînnoiești greșelile pe care le-ai învățat, lucrurile pe care am învățat greșit, să le reiei de la început, să le faci corect. Așa că mai bine înveți din prima și bine. Da, mai bine înveți din prima bine. Ok, Andy. Și răbdare multă. Așa, zi, ce n-ai repetat? Ce greșeli n-ai mai... Like, Andy's too young to make mistakes, man. He just got started. Sincer, n-aș mai pierde vremea atâta. Adică acum, mai pierd vremea, dar am pierdut foarte mult și aș fi putut învăța așa de multe în timpul ăsta în care asta pe telefon, știi, sunt așa de multe de învățat și atât de multă muzică de ascultat și să vezi din muzica asta, știi? Corect. Cred că asta. Andrei, la Tobe, l-ați auzit, îl locuiește, da, pe cel plecat, veneticul care e la Londra, acum e Andrei Ilie de aici, e promutat de aici din București. Zi, Andrei. Salutare. Ia arată, tu ai un băț rupt cumva? M-a obsedat în timp ce băteai. Nu, este un băț care face așchiile astea fix la jumătate, acolo unde lovești premierul cu tot cu ramă. Ok. Dar nu e dureros, să știi, lui îi place. O să apare o asociația de apărat drepturile bețelor de tobă. Exact, da. Și acum zi. Singura greșeală, o percep ca pe o greșeală, deși probabil că face parte din parcursul meu firesc, n-aș face greșeala să nu dau la conservator.
Bun. Pentru mine asta a fost... definitoriu. Da. Dacă m-aș întoarce, aș urma calea aia. Dar e doar o perspectivă personală prin ochii celui care sunt acum. Nu știu dacă a fost neapărat o greșeală când n-am mers acolo, nu știu dacă mi-a prins mai degrabă bine că am urmat un pic altă cale, dar la momentul ăsta cel puțin așa simt. Văd că ești cititor de note. Stai cu partitura în față. Da, așa e. Dar școala de muzică nu ține neapărat doar de cititul notelor. Adică nu este singura competență pe care o capeți în școala de muzică. Sunt multe alte lucruri care te ajută în cântatul efectiv și în raportarea ta de la instrument către restul muzicii. Noțiuni de orchestrație, de contrapunct, de tot felul de chestii. Bine, mulțumesc. Așa, cu reacția Andrei is the best. Altcineva, asta cu timpul, cu pierdut timpul, îl spun și eu copiilor mei. Da. Și în fine vă salută Florin de la Bucovina, de la trupa Bucovina. Hello, Florin. Și acum, o să ne întoarcem la muzică. După următoarea piesă să vorbim și despre materialul cel nou, despre cel care se lansează mâine în București, după care o să vină și Constanța. E vorba de Origins, dar înainte de orice o să fie asta. Publicitate. Roz, cu Carla Maria Teaha, interzisă bărbaților, cu, pentru și despre femei, natural roz. Roz, cu Carla Maria Teaha, despre povești de viață inspiraționale, despre putere, pasiune, implicare, despre feminitate, naturalețe, eleganță. Roz, un moment între noi fetele, natural roz, oferit de Franui Pink. Inimă de zmeură răcoritoare, învelită într-un prim strat de ciocolată albă și un al doilea strat de ciocolată roz natural, obținută din amestecul ciocolatei albe cu pulbere naturală de zmeură. Deliciul care îți surprinde pofta de dulce. În fiecare marți de la 7 seara, momentul tău natural roz, oferit de Franui Pink, la Roz, cu Carla Maria Teaha. Acum un sfert de secol, multe lucruri păreau imposibile în medicină. Astăzi le numim normale. Sanador a avut curaj, a visat, a crezut și a construit. E normal să ai medici de elită, e normal să ai tehnologie de înaltă performanță, e normal să te poți trata în România. Sanador. 25 de ani de normalitate. M-am cam prins ce trebuie să fac la nou loc de muncă, dar pauza de prânz, misiune imposibilă, mai ales când îți rămâne prea multă lună la sfârșit de salariu. Dar am o idee! Un McCombo Chili Cheese nu mă scutură de bani. Creier! McCombo Chili Cheese e noua ofertă de la McDonald's care te descurcă și bugetul și pauza de masă. Un coming of age vibrant despre identitate și procesul maturizării. Sora cea mică, un film de Hafsia Herzi din cursa pentru Palme d'Or, acum pe marile ecrane. Povestea unei tinere fotbaliste prinse între două lumi, cu Nadia Meliti, câștigătoarea premiului pentru cea mai bună actriță la Cannes. Elle a zéro féminité, regarde! Din 24 aprilie în cinematografe, distribuit de Transilvania Film, văzut de Radio Guerrilla. El universo entero, escucha! Mezzanine Market și Radio Guerrilla îți dau întâlnire cu peste 100 de creatori și antreprenori la Factory Lab by Raiffeisen Bank. Design, accesorii de autor, bijuterie și inspirație locală, zilnic până pe 30 iunie în Promenada Mall. În atenția populației active de noapte. Cu ocazia împlinirii a 24 de ani de existență a Expirat și 10 ani de funcționare continuă la Halele Carol, s-a decis organizarea unui recensământ chermeză pe 16 aprilie la Expirat. Intrarea este liberă, discernământul variabil. Se activează 3 scene, apar takeover-uri fără avertisment și se ajunge în situații care nu se mai pot justifica. Noi notăm, tu vezi cum te descurci. Aniversarea Expirat, 16 aprilie. Expirat Halele Carol este Avanpost Radio Guerrilla. Publicitate. Guerrilla Showcase. Cu quartetul Doomsday Astronaut.
Chiar ei, chiar aici. Guerrilla Showcase. E show. E locul în care o să ne întoarcem după Alexandra. Ora 17, Nicu Jordan va participa mâine la conferința organizată de Macron și Starmer pentru redeschiderea strâmtorii Ormuz și românii cu obligații fiscale restante de peste 1200 de lei vor ajunge pe lista rușinii. Președintele Nicu Jordan a fost invitat la conferința online organizată mâine după amiază de către omologul său francez Emmanuel Macron și premierul britanic Keir Starmer, în care se va discuta despre efortul pe care urmează să-l facă țările europene pentru redeschiderea strâmtorii Ormuz, potrivit Digi24. Administrația prezidențială a transmis că șeful statului român va participa mâine de la ora 15 în format videoconferință la reuniunea inițiată de Macron și Starmer. Nicu Jordan anunța încă de luna trecută că România se alătură declarației Marii Britanii, Franței, Germaniei, Italiei, Olandei și Japoniei privind asigurarea libertății de navigație prin strâmtoarea Ormuz într-o misiune strict defensivă odată încheiate ostilitățile din regiune. Președintele sublinia atunci că România își păstrează decizia clară de a nu se implica în conflictul din Orientul Mijlociu și de a lucra alături de partenerii internaționali pentru dezescaladare. Vicepremierul Oana Gheorghiu a anunțat astăzi că săptămâna viitoare va propune spre aprobare în guvern un memorandum ce vizează redresarea celor 22 de companii de stat analizate până acum. Potrivit sursei citate, aceste companii au acumulat datorii bugetare istorice de peste 4 miliarde de lei. Memorandumul care va fi trimis executivului va include o decizie de reformare și un calendar de implementare pentru fiecare companie vizată. Românii care acumulează datorii la primării de peste 1200 de lei vor ajunge pe așa numita listă a rușinii. Guvernul a stabilit printr-o hotărâre adoptată astăzi valoarea minimă a obligațiilor fiscale restante pentru care organele fiscale locale publică lista debitorilor prevăzută la articolul 162 din Codul de Procedură Fiscală. Este vorba despre suma de 1200 de lei în cazul persoanelor fizice și de 5.000 de lei pentru persoanele juridice. Purtătoarea de cuvânt a executivului, Ioana Dogioiu, a explicat că cel mai probabil pragul de 1200 de lei a fost calculat în funcție de valoarea standard pentru o suprafață utilă de 50 de metri pătrați, un apartament dintr-o zonă mărcinașă a capitalei și un autoturism cu o capacitate cilindrică de 1600 de centimetri cubi. În acest caz, impozitul anual s-ar ridica la aproximativ 600 de lei, astfel că pe lista rușinii ar ajunge cei care nu își plătesc obligațiile fiscale pentru 2 ani. Ministerul rus al apărării a anunțat astăzi că forțele sale au întreprins atacuri masive noaptea trecută asupra Ucrainei și au lovit facilități de producție de rachete de croazieră și de drone, precum și ținte energetice care aprovizionau forțele Kievului, transmite Reuters. Potrivit Kremlinului, loviturile au fost un răspuns la atacurile ucrainene asupra unor ținte civile din Rusia. De cealaltă parte, comandantul forțelor de drone ucrainene a anunțat astăzi pe Telegram că forțele ruse au lovit 2 depozite de petrol din Crimea și infrastructura din portul Tuapse din sudul Rusiei. Acestea au fost știrile orei 17. Sunt Alexandra Malachi. Avanpost Radio Guerrilla continuă cu Bogdan Șerban. Alexandra, mulțumesc-uți! Mulțumesc și eu! Radio Guerrilla! Ia, ne întoarcem aici. Vă expuneți în continuare la progresivul ăsta metalul adus de la Sibiu, combinat cu niște post-metal pentru ăștia care de-abia ați deschis aparatele de făcut gălăgie. Alături de noi și în urechile voastre sunt cei de la Doomsday Astronaut.
Doomsday Astronaut! Da, știu, sunt doar 4, bine, par mult mai mulți. Dar ca să vedeți că sunt doar 4, intrați pe YouTube, pe Facebook și pe Twitch. Și acum... Stai că a făcut o prostie, am închis eu WhatsApp-ul imediat că mai am de citit niște mesaje de la ascultători. Așa, între timp, e un mesaj venit de la o ascultătoare. Wacas, how difficult was it to introduce the growl part in the new musical project? Not difficult at all, actually, because as I mentioned, I'm a big-time metal guy from the beginning. So I love all the death metal stuff. I love all the thrash metal stuff. Okay. And all that. So I'm big time into, well, not quite so much anymore, but I used to be big time into Morbid Angel and Opeth and, Carcass and all that stuff. Hypocrisy and Bloodbath. And I was big time into death metal. Decapitated. Yeah. And Cattle Decapitation and all that stuff, Big time fan. But now not so much, but I still revisit it from time to time and I can totally hear it in my music, so it wasn't that difficult, actually. Ok. E de fapt cineva din Constanța care a întrebat și care spune că vă așteaptă mâine de la Constanța. Colega Gilda v-a descoperit acum de la matinal și mă întreba cine cântă. Oh my God, ce bine a fost, e live, excelent. Altcineva, abia am deschis radioul și nu știam ce bine sună în urechile mele. Respectiv, bun shredding, legat-o mult, ore de studiu, văleu. Astea au fost mesajele venite așa, în ordine, de la un singur telespectator. I don't play as much legato as he thinks, by the way, but sure. Okay, I'll take that. Thank you. Okay. But I don't play that much legato. No, I try to pick everything. Yeah. But now let's talk about the new album, Origins. Yeah. I'll ask you to say a few words about each of the songs. Okay. Starting with the Ruins of Great Splendor. Okay, Ruins of a Great Splendor. That's like the proggy show-off masterpiece on the album. So it's where we all get to show like we're really good at our instruments, So we kind of do that on that song, and we have like 19 different time signature shifts and all that. It's a technical song, but at the same time, I try to keep it musical and very enjoyable for the normal person. I hope I was successful. I don't know if I was. We'll find out tomorrow in Bucharest. And in Constanța also. Yes, and in Constanța. Enemy. Enemy is the first one we did with vocals. That is, I think, the most lyrically driven song because as opposed to the other songs, I kind of had a lyrical theme in mind that I wanted to explore, and I kind of wrote to that. I mean, I kind of write to most stories anyway, but Enemy was very much a lyrical song. It was very lyrics driven. So I had a thing I wanted to say, and I found the best way to say it in my capacity, Okay, Freak Show. That's a bit of satire, pisses off a lot of people. I love it. Ghost of the Future Past. Ghosts of Future Past is very unlike me. It's actually kind of based on a very old song I did with a very old band of mine back in 2007, I think, or something. Long time ago, almost 20 years ago. Kind of based on that skeleton, but still very different. And it's very unlike what I normally do. It's a bit more vulnerable, so to say. And it's a bit more not in your face, not so intense, and not just like bulldozing, So it's very unlike me, but it was very liberating to explore that side of me. And you can only do that if you're singing. You cannot really do that instrumentally. Okay, and not me at least. Finally, the Scarecrow. That's the metal anthem on the album. We have some death metal vocals on that one, and it's basically the quintessential metal song with a prog twist, in my opinion. Okay. And finally, what are the sources of inspiration for these outerworldly songs? A listener's question, yeah. Sources of inspiration. I'm at a point in my life where my musical inspirations don't really come from musical sources, as weird as it may sound. For example, very rarely does it happen that I listen to a song and I go like, oh, I want to make a song like that. It doesn't really happen. What happens actually is that there is something I see in a movie or on like in a video or just with people or something, and it just gets me thinking on a certain line. Mm-hmm. And if it gets me thinking hard enough and gets me excited enough, I'm eventually going to do a song about it. So basically,
I collect experiences more than I collect sounds now, because I collected plenty of sounds in the past 39 years of my life. So I look for other sources of inspiration, because I feel if you are too reliant on just what sounds good, you become stale eventually, you know, and you have a less personal touch in your music. So I try to express experiences more than just, oh yeah, that's a cool riff, I'll just play it in my song. Ok, thank you. Și ultimul mesaj este tocmai ce am dat subscribe la canalul lor de YouTube Music. Keep up the good work. Și acum o să vină finalul, e piesa finală. Cine vrea mai multe să poftească mâine în The Pub, respectiv în Constanța pe 18, în locul numit Rock Hale. Ați auzit, da? Ca să băgați în voi nou material Origins de la trupa Doomsday Astronaut. Și atenție că e tot cu surpriză piesa asta finală. Invite my colleague. Atenție că e cu cel la care, sau pe care l-ascultați în fiecare zi aproape cu grupajul informativ pentru metaliști.
Doomsday Astronaut! Din Sibiu via Pakistan, e corect să spui. Și Doomsday Astronaut înseamnă Waqas Ahmed. Voce și chitară înseamnă Marius Tremont. Chitară înseamnă Andy Dragomir. Bas, în mod excepțional, înseamnă la tobe Andrei Ilie. Și la fel de excepțional e și Mihai Ionescu. Pentru restul live-ului ăsta poftiți mâine seara în The Pub aici în București, respectiv pe 18 în Constanța. Puteți asculta deja online noul material, se cheamă Origins. Mulțumesc cu vă! Guerrilla Showcase.